sute de ani desăvârșim berea și nu ne oprim aici. Timișoreana, povestea merge mai departe. Și tu, hai! Afară! Nimeni nu s-a născut învățat, lasă-l pe mâna mea, te rog. Cum crezi dumneata? Bine. Și voi? Hai la treabă! Hai să arăt ce bere punem noi în butoaiele astea. Tata spunea că nu poți conduce oamenii pe care nu-i cunoști. De când te corespondezi cu împăratul? Acordăm Marea Medalie Imperială celei mai distinse beri. Timișoreana, povestea merge mai departe.